Bună ziua! Cumpărat astăzi de la Dedeman, de la marca Green, un set pentru curățare piscină. Dacă se vede. Practic l-am luat așa îndoielnic, prețul un pic cam mare, spre 200 de lei. Vine cu plasă pentru adunare de la suprafață, o perie destul de utilă, am încercat-o deja, și plasa am încercat-o, un dispersor de clor pentru pastile și cel mai interesant lucru care vine, practic este o fel de aspirator care îl conectez la apă și sper că se vede. Este foarte interesant. Dai drumul la apă și în funcție de mizerie adună tot în săculețul ăsta. La mine a fost cam mizerabil apa și este în continuare, practic adună în continuare, nu știu dacă se vede ceva, dar din punctul meu de vedere e foarte reușit totuși și ingenios făcut. Adună chiar foarte bine. A, da, și am uitat să zic, mai are și un termometru, un set de piscină. Dar asta, aspiratorul ăsta face toți banii. Trebuie să recunosc că este ceva extraordinar de bun. Am mai avut un aspirator de genul care funcționa pe baza pompei de recirculare, dar ca și ăsta nu. Practic sunt foarte mulțumit de ceea ce face. Depinde în funcție de cât e de mizerabilă apa în piscină. La mine chiar adună chiar foarte bine. Bine, mai am pe deasupra pe aici de adunat, dar sunt la început. După o să-i dăm drumul la sistemul de filtrare care l-am aici. Așa, pompa clasică cu nisip face o treabă foarte bună. Spirala e pentru încălzirea apei în piscină. Cam asta ar fi momentan. La revedere!